Suntem la Olympia Parking, aici unde începe aventura noastră la apus. Însă mâine dimineață, la răsărit, plecăm spre, probabil știți deja din titlu, dar dacă nu știți deja din titlu, rămâneți aproape de noi, pentru că avem Bentley Continental GT Convertible Speed, cel mai puternic decapotabil Bentley. W12, super confort, super configurație, abia aștept să vă povestesc despre mașină și la final, sau hai să zicem cam pe la 3 sferturi din clip, mai este o surpriză. Mulțumesc că vă uitați la micul meu canal și dacă vreți mai multe clipuri și mai interesante, nu uitați să vă abonați. Mașini cu Luci Popa începe! Prima parte a călătoriei noastre, autostrada A1. Mergem decapotați, cu deflectorul de vânt pornit, cu geamurile ridicate, cu 110. Cam asta este viteza de croazieră la care să nu simți vântul, să nu simți turbulențe, să nu simți absolut nimic. Mergem cu clima pornită pe încet, că n-avem de ce, cu scaunele ventilate, de asta mergem de fapt cu clima, ca să meargă și scaunele ventilate, și mergem să ne plimbăm. Nu mergem ca să ajungem la o destinație, mergem să ne bucurăm de drum, de peisaj, de ziua de azi și evident de mașinuță. Consum, dacă sunteți curioși, la 110 e 9,5 constant și consumul mediu scos până acum 15,5 litri pe 160 de kilometri. În general, București și împrejurimi. Cam ăsta e consumul mediu. Ne-am oprit la Dedulești, la Mici, am mâncat ceva, ne-am alimentat cu Bentley de culoarea muștarului. Vopseaua costă 10.500 de euro la mașina asta, e vopsea Mulliner și are și accente verzui și roșii cu efect metalic. Și mașina mai are PPF, are folie pe toată caroseria, 2500 de euro folie de fabrică. Nu puteam să mergem la 35 de grade decapotați în continuu, cel puțin dacă nu aveam viteză, pentru că nu ne răcoream, așa că am capotat-o. Mașina este deosebit de silențioasă la viteze normale, capotată. Nu cred că pierzi mare lucru dacă îți cumperi GT Cabrio, GT Convertible mai nou, decât dacă îți cumperi un GT Coupe Speed sau, mă rog, chiar și V8. Singura diferență pe care am observat-o între cele două este faptul că mai pierzi un pic din rigiditatea torsională a caroseriei și simți uneori în volan, dacă treci peste niște denivelări mai bruște, simți în volan mici vibrații. Nu e mare scofală. Oricum, confortul este suprem la mașinuța aceasta, la același nivel cu orice limuzină de super lux. Suntem super confortabili în mașina asta. Chiar este prea confortabilă. Dar bine, am mers și pe confort. Urmează celelalte două moduri mai târziu. Avrig, unde suntem cazați și urmează să mergem pe Transfăgărășan. Motiv de bucurie, pentru că putem să decapotăm Bentley-ul și vedem și noi mecanismul. Ce e interesant este că după ce o decapotezi, geamurile toate patru urcă și ai un buton aici pe care dacă îl apeși, pe orice buton ai apăsa, coboară toate patru geamurile. Anul acesta sărbătorim 20 de ani de când Bentley a pus în producție Continental GT, primul produs după achiziția brandului de către grupul Volkswagen. Primul produs care a introdus proceduri de manufactură moderne. Și mai sărbătorim 20 de ani de când Bentley a câștigat celebra cursă de 24 de ore de la Le Mans cu Bentley Speed 8. Inițial trebuia să avem o mașină cu 8 cilindri, dar ne-au dat cu 12, nu ne plângem, dar ar fi fost un tribut special așa, V8 cu Speed 8. Acesta este Continental GT Speed. Înainte de urcarea către Bâlea Lac, platforma este împărțită cu Porsche Panamera. Nu ai spune așa ceva. Mașina este cu 80 de kg mai ușoară decât generația precedentă, dar nu ți-ai dat seama
având în vedere că masa la gol a acestei brute britanice este de 2,4 tone la gol. Platforma pe care e construit acest Bentley se numește MSB. Am auzit de MQB, de MLB. MSB doar 3 mașini sunt construite, 4 pe această platformă. Panamera, Continental GT, Conti GT Convertible și Flying Spur. Ce înseamnă acest lucru? MSB, Modular Antrieb Baukasten. Este o platformă care la bază are tracțiune spate, motor frontal longitudinal și doar această platformă are o cutie automată cu 8 rapoarte și dublu ambreiaj de la ZF. Asta e motivul pentru care Panamera are altă cutie față de Cayenne sau Cayenne are altă cutie față de Panamera. Și este o cutie gândită special pentru această platformă. Designerul acestei mașini a făcut multe modele, printre care și câteva Audi-uri, dar acum a desenat un Zeekr 009. Este un brand electric deținut de Geely și cu tehnologie Volvo. Vreau să vedeți cum arată Zeekr 009 și cum arată superbitatea asta. Totodată, acesta este primul Bentley care folosește tehnologia de construire a panourilor de carosserie numit Superforming. Superforming înseamnă că aceste panouri de aluminiu nu sunt încălzite și ștanțate să le aduci în forma asta superbă, nu. Ele sunt încălzite și după aceea suflate cu gaz. E foarte greu să faci o asemenea caroserie, dar aparent este ceva mai precisă și ceva mai exotică. Superforming-ul a fost folosit în industria auto de către McLaren, companie britanică, Morgan, companie britanică, dar Bentley Continental GT a fost primul model care a avut toată caroseria făcută prin Superforming. Recunosc, tot drumul am mers pe confort, pentru că am vrut să păstrez ceea ce e bun aici, în urcare. Avem modul Bentley. Modul Bentley e modul în care pornește mașina și este modul gândit special pentru această mașină. Cum ar vrea cei de la Bentley să folosești mașina, mai ales ca un Grand Tourer. Ce se întâmplă? Este un mod intermediar între sport și confort. Întărește suspensia, direcția devine un pic mai grea, suspensia devine un pic mai rigidă, cu toate că pe confort mașina asta se bate cu orice model de super confort. Și ai mai multă putere de la motor. Nu că înainte n-ai fi avut, Doamne ferește. Pentru că atunci când ai 660 de cai putere și 900 Nm, ei bine, nicio urcare nu pare că se face cu vreun efort. E mare, e o brută, 2,4 tone, dar virează pentru că are sistem de direcție pe puntea spate și la ieșirea din viraje te urcă, nu glumă, te urcă. Wow. Dar păstrează confortul. Ai un pic de ruliu, mai puțin decât pe confort. Și motorul îl auzi, dar fiind un motor supraalimentat, modern, cu filtru de particule, trebuie să-l turezi. Cu toate astea, mașina nu dorește să tureze motorul foarte mult, pentru că are suficient cuplu cât să mă satisfacă pe mine și cât să satisfacă și nevoia de putere. Nu știu dacă e primul, cred că e primul W12 pe care îl conduc, cred. Wow. Ce au făcut la suspensie față de GT-ul normal W12 care nu se mai fabrică? Practic, au făcut modul sport mai rigid și au făcut modul confort la fel de confortabil, ceea ce înseamnă că în sport e mai dinamică mașina, dar pe confort este la fel de confortabilă precum un W12 sau un V8. Și cu toate că are 2,4 tone, cum atacă virajele mașina asta, cel puțin pe astea largi, e impresionant. Direcția e mai rapidă decât ai crede, chiar dacă volanul e un pic prea greu. Mașina mușcă din asfalt, nu pare deloc, dar deloc, că ar pierde aderența sau tracțiunea. Într-adevăr, și pe Bentley trebuie să pregătești cutia dinainte să mergi pe manual, dar o să folosim cutia pe manual când mergem pe sport. Dar efectiv mașina merge ca trenul. Ca trenul. Nu are niciun fel de pauză, niciun fel de lag, niciun fel de efort. E mașina perfectă pentru un astfel de tur, de grand tur. S-a cam stricat vremea puțin, să vedem cât mai putem merge decapotați, pentru că a început să fulgere pe acolo, dar vedem noi, ne descurcăm. Hai să vă arăt un pic pielea asta.
absolut demențială. Deci aici avem alcantara, aici avem microfibră, material textil, aici avem piele. Pielea vine din munții Scoției, acolo unde nu cresc țânțari. Și dacă nu cresc țânțari, pielea este mult mai fină și de foarte bună calitate. Asta înseamnă Bentley. Pragurile. Avem Bentley și la Speed avem încă un mini prag cu Speed. Nu știu ce vă mai putem arăta aici. Un lucru pe care nu l-am zis despre frâne. Frânele ceramice salvează 33 de kg din masă neamortizată. 33 de kg din masă neamortizată e ca și când ai avea câteva sute de kg de masă amortizată. Și dacă reușești să salvezi 33 de kg de masă neamortizată, atunci mașina devine mult mai manevrabilă. Sub capotă se regăsește cea mai puternică versiune. Ce cald e sub capotă! Cea mai puternică versiune W12 pe care o poți avea pe Continental GT sau GT Convertible. 6 litri, de data asta din aluminiu, cu injecție mixtă, 2 turbine. Motorul ăsta a venit din 2 VR6-uri, dar a fost îmbunătățit pe parcursul a 2 decenii și acum chiar nu are un consum exagerat de mare dacă mergi cumpătat. Cutia automată, 8 rapoarte dublu ambreiaj, am spus, și un sistem de tracțiune integrală electromecanic, fără diferențial, are ambreiaj multidisc, nu transmite mai mult de 30% din cuplu către puntea față, iar atunci când mașina derapează, nu transmite mai mult de 80 Nm către puntea față. 80 Nm din 900 e nimic. Ajută puțin mașina să se rotească, dar tot către spate se duce toată puterea, tot cuplu, ca să poți să faci glisada. Demențială mașină, demențială. Este o mașină care își ascunde masa foarte bine. Hai să mergem să o mai conducem și mai povestim în mers. Am trecut-o pe sport. Culmea, direcția nu se întărește foarte tare la viteze mici. La viteze mari se întărește ceva mai mult decât în modul Bentley, dar la viteze mici e chiar un pic mai ușoară. Am trecut-o pe sport, acum o trecem și pe manual. Hai să vedem în sfârșit ce poate bestia în urcare. Și nici aici n-ai nevoie de toată puterea mașinii, că e la 5000. Și la 5000 de ture e prea mult, pentru că ai 900 Nm până atunci. Nu trebuie să o duci în linia roșie. Nu e un motor de turație. Dar și când se duce, băi tată, se duce, tu rămâi înfipt în scaun, chiar și în urcare. Bum. Cutia schimbă decent, schimbă cu 50% mai rapid decât la W12-le normal. Ai pentru prima dată pe un Conti GT diferențial cu alunecare limitată electronic, care transmite cuplu mai bine stânga-dreapta pe spate, ca să fie și mai manevrabil. Bă, ce drumuri avem și noi! Ce drumuri avem și noi! Nici că suntem în Need for Speed. Uite cum virează. Asta e cea mai importantă sau cea mai impresionantă parte. Are un pic totuși de turbo lag, adică nu-ți dă toată puterea instant. Demențial. Virează mai bine decât te aștepți. O experiență de condus e un pic ciudată, pentru că mașina ea este agilă și este light on its feet, așa, e ca o
balerină grasă, dacă ați mai văzut vreodată. O balerină de 2,4 tone. Poate să facă mișcările foarte grațioase. Culmea, eu în clasa 4 am făcut cursuri de dans și am făcut mambo, cha-cha, vals vienez, samba și așa mai departe. Ei, și aveam o profesoară, o instructoare de dans care a fost profesoara multor dansatori de la Surprize cu Andreea Marin. Ei bine, doamna era voluptoasă, să-i zicem așa. Ei, cu toate astea, era atât de grațioasă în dans și mi-aduce aminte de acest Bentley. Avem un Loganel, s-a răcit, avem 20 de grade afară, vântul bate, este răcoros afară și am pornit scaunele încălzite. Wow! Cum sună turbinele prin munții ăștia și cei 12 cilindri, care, deși nu sună la fel de melodios precum un V12, sunt o uzină de forță, așa se simt. Exact așa cum se simte și W16-le de pe Bugatti Veyron, pe care am avut plăcuta ocazie să-l mut și eu de colo-colo. Dar ce e cel mai impresionant este modul cum se schimbă suspensia între modul confort și sport, cum barele stabilizatoare active pe 48 de volți își fac treaba, cum diferențialul te scoate din viraje, cum puntea față mușcă din asfalt și cum direcția spate face ca mașina să se rotească mult mai ușor decât ai crede. Asta înseamnă Bentley. Bentley Boys, Le Mans, anii 20, anii 30, Le Mans 2003, 20 de ani de Continental GT. Hai să vedem și cum sună în tunelul ăsta. Voiam să spun replica asta la final, dar știți ce mi inspiră mașina asta? Vreau să o spun acum ca să nu o uit. Știți ce mi inspiră mașina asta? Mi inspiră speranță. Speranță că totul va fi bine. Dacă ai zile negre, zile grele, există totuși speranță. Toată lumea are griji, toată lumea are lucruri de făcut, treburi, însă mașina asta mi le-a luat pentru 2 zile, mi le-a luat și m-a făcut să mă simt tânăr, fără griji, cum eram odată. Păi, ce mașinuță frumoasă! Și nu s-a terminat încă toată povestea noastră, toată aventura noastră. Hai să vă arăt și farurile noaptea, de astea le-am păstrat. Faruri Matrix LED cu efect de cristal. Este faza scurtă aprinsă momentan. Ia, îi dăm o fază lungă, ia să-i dăm un flash. Să-i dăm un flash. Și aia e faza lungă și lumina de ceață încorporată. Pe de altă parte, dacă este să mergem la
cealaltă parte, observăm că e foarte greu să se facă, ba da, e ușor să se facă focusul acum. Luminile de zi devin semnalizări. Tot la capitolul lumini, lumini de curtoazie Bentley. Foarte clare, se văd foarte bine. Continuăm cu luminile ambientale, care sunt de fapt lumini de welcome LED, care vin opționale, costă câteva sute de euro. Și ăștia sunt luminile de welcome normale. Astea sunt luminile welcome LED în pachet. Se aprinde și emblema Bentley aici când ieși din mașină, ca să ai un pic mai multă lumină. Peste tot numai lumini frumoase. Și așa arată stopurile. Ce interesant este că pe cameră pare că acela ar fi aprins portocaliu, dar nu este, doar asta este aprins cu semnalizarea, cam așa se văd. Se dau un focus, tot cu efect de cristal. Și dacă mergem în spate și punem o frână, acolo este al treilea stop de frână. Cuvântul de ordine este elegant, nu altceva. Așa bate faza scurtă la Conti și acum fază lungă. Așa bate, gata, ca să nu orbim lumea. Ok, super. Deci farurile bat extraordinar noaptea. Avem încă un Bentley. Pentru că Conti GT Cabrio Speed pleacă, Bentley Flying Spur V8 Azure vine. Și mâine mergem și cu ăsta pe Transfăgărășan. La fix ne-am nimerit. În clipa în care noi am oprit camera din a-l filma pe acela, a venit superbitatea asta. Flying Spur e făcut pe aceeași platformă, e varianta limuzină și nu se mai numește Continental Flying Spur, se numește doar Flying Spur. Tot cu numere de Marea Britanie, cum e și GT Cabrio-ul. Și cu emblemă Flying Bee. Dar nu avem Bentley-ul cu aripi. Avem B-ul cu aripi, avem Flying Bee-ul aici. Bine ai venit, Flying Spur. Și testăm și V8-ul, nu numai W12-le. Acesta are și ambientare. Nu știu cum se vede pe cameră, dar s-a întunecat foarte mult și tună iar. Vremea nu pare să țină cu noi zilele acestea, dar nu contează. Cui pasă? Avem Bentley, era să zic Continental, Bentley Flying Spur și mergem cu el pe Transfăgărășan. Acum o să vă prezint câteva detalii așa care deosebesc Conti GT de Flying Spur, detalii pe care nu le aveam pe GTC. Hai să începem. Hai să începem cu emblema Flying Bee. Este din oțel inoxidabil, este iluminată și are pene. Aripile au pene. Un detaliu extraordinar. Extraordinar. Și cel mai important, avem și funcție de conceal. Deci dacă nu vrei să ai Flying Bee-ul la vedere, să apară o simplă emblemă Bentley, poți face asta. Sau poți să-i dai după aceea Reveal și emblema să iasă la înaintare. Este atât de întuneric încât au pornit senzorii de lumină și implicit s-a aprins emblema, că pe timp de zi ea nu este iluminată. Atât de beznă este încât s-au aprins luminile ambientale la interior. Să sperăm că mica noastră cameră își face treaba. Grila are sloturi verticale, exact cum aveau Bentley-urile din era Rolls-Royce, dinainte de era Volkswagen. Și acum toate limuzinele Bentley vor avea această grilă. Nu mai avem black pack-ul ăla pe care îl aveam pe Conti GTC, avem crom peste tot. Deci toate detaliile sunt cromate la această mașină și, după părerea mea, îi dă un plus de eleganță. Poți să-ți iei acel pachet negru, dar parcă arată mai bine. V-am mai spus de procedeul de fabricație la Bentley, Superforming-ul acela din aluminiu. Ei bine, dacă vă uitați, acest panou din aluminiu, vedeți cât de mare este? Din bot până aici, până acolo, trecem de aripă și ajungem în spate. Acesta este cel mai mare panou de caroserie de pe orice mașină nouă de pe acest pământ. Cel mai mare panou, un singur panou de caroserie. Opa, se pune ploaia.
Hai să vă povestim repede și despre culoare. Culoarea se numește Sequin Blue, costă 4.800 de euro și este culoarea pe care o clientă Bentley a specificat-o în mod particular de pe rochia dânsei. Avea o rochie, Sequin vine de la acele discuri lucioase care se pun pe rochii. Femeile se pricep mai bine la chestia asta, acele discuri care se cos și e ca și când avea efect de pene, știți voi, nu vă mai explic. Ei bine, Sequin Blue ăsta a fost atât de îndrăgit de către cei de la Bentley încât acum poți să-l iei pe toată gama. Stopurile au efectul B, seamănă cu un B de la Bentley. Portbagajul evident că este mai mare, dar o să-l arătăm imediat. Gurile de evacuare sunt duble pentru că avem motorizarea V8 și portbagajul are un volum de 420 de litri. Noi ne-am mai pus echipamentele în el. Sunt suficienți litri pentru 4 persoane un weekend, să zicem, sau 2 persoane într-o săptămână. Și un detaliu pe care nu mi-aduc aminte dacă l-am arătat la GTC era dacă am arătat bușonul metalic, bine, cu efect metalic de benzină. Și îmi place că spune aici că opriți încălzirea auxiliară atunci când alimentați. Da, mașina asta are încălzire auxiliară, nu mai simt exact cât costă, vreo 2000 de euro costă și aceea în plus. Jantele sunt pe 22 de inci, tot cu 10 spițe, dar evident alt design. Și frânele, nefiind varianta Speed și nefiind ceramice, au 420 mm pe față și 380 mm pe spate. Oricum sunt foarte mari, chiar foarte mari. Am avut soft close la GTC, avem soft close și aici. Mare atenție, indiferent de ce mașină aveți, mare atenție să nu vă prindeți degetele aici. Eu era să-mi prind degetul ieri în GTC. În rest, mașina debordează de eleganță. Vă dați seama cât de greu e de făcut acest panou din aluminiu? De fapt, toată caroseria cât de greu este de făcut. Deci vremea chiar nu ține cu noi. Dar fiți atenți, am descoperit la Conti GTC, capota se deschidea de aici, din centru. Dar la Flying Spur se deschide de aici. De ce? Pentru că nu ai loc de Flying B să pui deschizătura aici. Bun, motorul este același de pe Bentayga, din clipul meu cu Bentayga pe care l-ați văzut sau poate îl vedeți. Vă uitați, este același V8 de origine Porsche de 4 litri din aluminiu, Hot V, turbinele în interiorul V-ului, injecție directă și dezactivare de cilindri între 953.000 și un pic de rotații pe minut, când motorul nu are nevoie de mai mult de 250 Nm. El poate să producă 770 de Nm și 550 de cai putere. Aceeași transmisie ca la Conti GTC, același ZF8 cu dublu ambreiaj, 318 km la oră viteză maximă și 100 în 4,1 secunde. În teorie ar trebui să consume cu 2 litri mai puțin la 100 de kilometri. Hai să mergem! 2 litri la 100 de kilometri mai puțin și mașina cântărește și cu 100 de kilograme mai puțin decât convertible-ul. Și avantajul lui Flying Spur este că poate fi cumpărat și W12 Speed, așa cum am avut noi, și V8, dar și plug-in hybrid. Clip cu Bentayga plug-in hybrid aveți pe canal ceva mai în spate, mai la începuturile canalului. Cu V8-ul long wheelbase aveți mai de curând. Profităm de ocazie. Acolo unde la coupe avem butoanele pentru eleron și la decapotabilă avem butoanele de decapotare. Stai să oprim ștergătoarele. Așa. La Flying Spur avem butoanele pentru toate perdeluțele, toate copertinele. Ea arată în spate. Așa. Tot ce înseamnă perdeluță și copertină se deschid. Pentru vizibilitate și lumină maxime. Dacă vrei să le închizi, apeși același buton. Dacă vrei să închizi doar trapa ta, trapa din față, ba nu, asta este pentru perdeluța din spate. Că trapa ta are butonul ei aici, corect. Aici este butonul. Îmi place că la fiecare model în parte au găsit o funcție pentru aceste două butonașe. Un element al grupului VAG este adânc înrădăcinat în toate produsele sale. Anume, dacă n-ai contactul pus, butoanele de pe volan nu merg. De exemplu, nu poți să dai volumul mai tare sau mai încet dacă nu ai contactul pus. Noi îl avem pus acum și de asta putem să folosim butoanele, dar e interesant că pe toate modelele ale grupului există această funcție. Scaunele pe care scrie Azure aici sunt cam la fel de confortabile precum la GTC, poate chiar puțin mai confortabile. De data aceasta avem linen, așa se numește pielea, același tip de piele, cu Imperial Blue. Iar ornamentele
de pe bord se numesc Piano Linen și Grand Black. Ornamentele costă vreo 3800 de euro. Aici, cusăturile contrastante nu mai costă nimic în plus. Tot prețul mașinii este 249.000 de euro. Deci aproape 80.000 mai puțin decât GTC-ul. Dar acolo era și faptul că era decapotabilă și W12. Dacă nu mă înșel, Touring Pack-ul vine în standard la Flying Spur, pentru că nu vrei să ai o mașină fără pilot automat, head-up display, night vision. O mașină sport de weekend o poți lua fără aceste sisteme, dar o mașină de genul ăsta care parcurge mai mulți kilometri, probabil are nevoie de astfel de sisteme. Și mocheta e foarte groasă. Foarte groasă, foarte moale. O plăcere. Ți-e și milă să stai încălțat în mașina asta. Păcat de ea. Și la Conti GT era la fel. Și dacă te prinde o vreme călduroasă, activează scaunele ventilate. Hai să vă arăt ceva la scaunele ventilate. Poți selecta unde să fie mai ventilate. În sus, în jos sau să fie 50-50. De mie, de exemplu, îmi place mai mult în sus. Să am la spătar mai multă ventilație. Și dacă vrei și mai mult, atunci intră frumos în meniul de masaj și ai așa wave, pulse, stretch, lumbar și shoulder și intensitatea masajului. Mie îmi place cu intensitatea la maximum. Vreau să spun că acest masaj e unul dintre cele mai bune masaje pe care le-am avut într-o mașină. Există o diferență de interior între Conti GT și Flying Spur, pentru că înainte aveam guri de ventilație rotunde, aici avem guri de ventilație, tot cu efectul ăsta de knurling, care e 2000 și ceva de euro, nu câteva sute de euro cât am zis eu, în forma literei B. De fapt e un B în oglindă. Au montat USB-urile aici în față, au pus wireless charging-ul aici, cu priza de 12 V, pentru că această cotieră nu se mai ridică, doar se extinde. Bănuiesc eu că au făcut acest lucru ca să poată trece gurile de ventilație către pasagerii din spate, zic eu, și toată electronica pentru tableta din spate pe care o să o vedem mai târziu. Dacă la Speed scria Speed aici, avem inscripția Azure. Torpedoul similar și de data asta este și refrigerat. Tot acolo poți să spui și cartela SIM și două carduri SD pentru media, că navigație nu ai nevoie pentru că ai în standard, dar SIM-ul îți trebuie pentru conectivitate la internet dacă nu vrei să folosești internetul telefonului și ca să ai și internet la tabletele din spate. În spate cred că se stă cel mai bine, mai ales dacă șoferul este de înălțimea mea. Spațiu la picioare, spațiu la cap, din belșug. Mașina are 5 locuri, însă nu aș recomanda să stea cineva pe acest loc pentru că probabil nu ar fi cel mai confortabil și are și consola asta destul de înaltă acolo și posibil să dai și cu picioarele în ea, e păcat de mașină. Aia e, dacă trebuie, dacă nu. Apropo, avem cotieră încălzită în față, cotieră încălzită în spate, două suporturi de pahare și un spațiu de depozitare cu USB-uri, evident. Mașina vine cu USB auri, nu C-uri și încă o priză de 12 V. Poți, dacă vrei, să-ți iei un smoker's pack și îți da și brichetă și scrumieră. Ai și o plăsuță aici dacă vrei așa ceva. Și toate comenzile pentru scaune, da? Masaj, reglaje, tot ce vrei. Și pernuțele acestea sunt incredibil de moi. Mi-ar plăcea să stau în spate și să dorm aici, dar din păcate meseria mă pune să conduc. Buzunarele sunt suficient de încăpătoare, este piele peste tot. Știți care este motorul lui Bentley la interior? Nu ai lemn, nu ai carbon, nu ai metal, înseamnă că ai piele. Deci dacă nu vedeți metal sau lemn sau carbon, aveți piele. Și, într-adevăr, ai piele absolut peste tot, inclusiv peste grilele acestea de la sistemul de sonorizare Naim. Ce faci în spate dacă te plictisești? Păi, deschizi tableta aceasta, o conectezi la internet, asculți muzică, te uiți la ce vrei tu, bagi sursă, da, from your device, de pe telefon. Asta e cea mai tare chestie. Da? This function is currently unavailable. Trebuie să fie mașina pornită. HDMI și Netflix. Da. External content provider is unavailable. Asta pentru că nu ai net și nu avem motorul pornit. Bun, și dacă vreau să controlez climatizarea, ce fac? Păi mă duc frumos la această tabletă, o scot. Ia uite ce frumoasă e. Și hai să vedem ce funcții avem. Păi, avem așa, media. Apropo, mașina are și TV Tuner, ambele au avut, costă 1000 de euro și poți să ai TV Tuner digital.
dacă vrei. Ce mai avem? Sursă, radio, DAB, jukebox, FM, AM, Bluetooth, tot. Nu poți să intri în Apple CarPlay de pe tableta asta, mi se pare normal. Climatizare, poți să selectezi climatizarea în spate și unde să se ducă aerul. Scaunele, da, încălzite, ventilate, sau poți să pornești masajul la ele, type, da, și intensity. Și cam atât cu scaunele. Evident, perdeluțele le poți regla de aici. Open all, close all dacă vrei. Ia, close all. Interesant că cele de la geamuri nu urcă, pentru că nu avem geamurile urcate. Open all, e bine de știut. Ok. Mergem înapoi. Luminile ambientale, da? Accent, punem un verde frumos și ambient cu roșu, verde cu roșu. Luminozitate, navigație, poți să selectezi destinația dacă vrei. Flying Bee, poți să-l ridici sau să-l cobori de aici. Foarte tare. Setările pentru mașină. Aici poți să vezi temperatura, tripul, poți să vezi consumul, că nu te interesează. Și viteza curentă, current speed. Dacă ți se pare ție că Hans merge prea repede, îi spui. Setările pentru sunet. Acum și setări, climatizare, display și sistem. Și evident aici toate setările sau toate funcțiile mari. Dacă dai pe butonul de home, tableta răspunde foarte bine. Nici n-ar avea de ce să nu răspundă bine, că nu e foarte complicată, dar îmi place că este super la îndemână. Și ce faci când te plictisești de ea? O pui frumos și este magnetică. Foarte tare. Deci ea este magnetică, este încuiată acum și dacă vrei să o descui, apeși pe acest buton, este magnetică, ți-o împinge și tu tragi de ea. Cam așa stai în spate la Bentley Flying Spur. Mai avem ceva de zis? Sau mergem să o conducem? Eu aș sta și aș dormi un pic aici. Asta. Aș visa cusături contrastante, cusute manual. Aș visa aici modelul ăsta, nu știu cât de bine se vede, modelul acesta rombic. Deci pielea are model rombic 3D. Și evident, dacă vrei să te uiți, să vezi cât de frumos ești, te uiți în oglindă. Aceasta este o opțiune care nu costă niciun ban în plus. Aceste două trape cu luminile. Hai să mergem să o conducem, că de asta am venit. Avem un V8 și e păcat să nu-l folosim pe Transfăgăreșanu. Hai să vă arăt ceva. Norocosul este cel care stă în scaunul din dreapta, adică în cazul de față cameraman. Așa reglezi scaunele, da? Simplu ca bună ziua. Eu dacă pe tabletă pun aici să schimb comenzile scaunului față, pe ale mele schimbă tot scaunul meu, dar ale pasagerului din dreapta reglează scaunul pasagerului din dreapta față. Și astfel, dacă vrei să fii mai confortabil, poți să-l muți pe cel din dreapta și să stai și mai bine. Da? Uitasem de funcția asta. Bine că mi-am adus aminte. Tabloul de bord este complet digital, dar are un font specific Bentley. Ce este interesant este că la Speed ai alt font, tot Bentley, și poți să vezi informațiile simple așa. Deci, odată așa, butoanele de pe volan au un click foarte satisfăcător, navigația dacă o ai nevoie, și aceasta este a doua vedere dacă nu ai nevoie de turometru. Ce îmi place și pentru asta trebuie să ridic volanul puțin, este maneta de pilot automat. Dacă ai volanul așa, normal, nu poți să o vezi. Dacă o ridici, poți să vezi tot ce înseamnă funcție. Viteză, activare, distanță. Distanța este așa, foarte interesant. Selectezi distanța așa, viteza așa, limitator. Se simte foarte bine și e ușor de utilizat. Singura chestie e că trebuie să te obișnuiești. Cum trebuie să te obișnuiești și cu butoanele pentru faruri, pe care oricum nu le vei folosi foarte des. Ceață spate, ceață față și restul le ții pe auto. Și ai și fază lungă automat. În momentul în care activezi pilotul automat, acolo în cadranul unde apar trip și kilometri, îți apare distanța față de mașina din față. E un detaliu mic, dar interesant și știi mereu că ai pilotul automat activat. Nu ai, în schimb, menținere de bandă. Ai doar lane assist, nu ai și lane centering. Acesta este sistemul de infotainment, care are widgeturi și poți să umbli în tot felul de funcții doar din widgeturi. Asta e tare, îmi place. Tot felul de widgeturi.
și aici la fel. Dacă nu vrei așa, poți să dai configure home screen și să ți-l configurezi tu cum vrei. Dar nu facem asta acum și dacă vrei, dacă nu vrei widget-uri și vrei meniu normal, uite-l, simplu, ca bună ziua. Ne întoarcem la home, de fapt ăsta este home, doar că diferă în funcție de cum selectezi tu aici. Și hai să vedem așa, navigația mașinii, avem media și poți să înțelegi sursa de aici, avem telefon, avem car, Night Vision Head-Up Display, Intelligent Coasting, asta trebuie să fie imers, suspensia, Blind Spot Assist și Bentley Safety Guard, adică toți senzorii de frânare, față, spate și așa mai departe. Tire Pressure Monitor, setările, tot felul de setări prin mașină, inclusiv lumini ambientale, pe care le-am văzut, nu, pe care le veți vedea și în spate și poți să selectezi tu culorile, să le punem așa, pe albastru ca mașina. Dacă te duci la setări vehicul, ai aici tot felul de setări, lighting and visibility seats. Asta e o chestie foarte mișto. Te duci la passenger seat și dai align with driver seat. Și acum o să vezi cum scaunul pasagerului se face asemenea scaunului meu. Asta e un prank pe care poți să-l faci pasagerului. Armrest heating pentru că avem cotieră încălzită, passenger seating, vent balance, uite balance. Poți să-i dai, dar asta poți să faci și dacă activezi scaunele încălzite și ventilate de la aceste butoane. Climatizare, aici climatizare, confort, ionizator și recirculare vin în standard, climatizarea în spate dacă vrei să umbli la ea, da, low și cum vrei tu. Încălzirea, asta este încălzirea auxiliară dacă vrei să o programezi tu. Apoi, aplicații, fuel info, weather, news, whatever. Avem setările de sunet, așa cum le-am setat eu, focusul să fie pe Naim All, că așa se aude mai bine. Interesant, acum ar trebui să se aude și mai bine. Volum, tot felul de volum selectezi tu când îți iei mașina. Setări, driver manager, driver assistance, display, luminozitatea display-ului, infotainment display, tot felul de acoustic feedback, ăsta de la auziți acum, face click-click. Da, deci niște setări normale pentru o mașină. Ce e mișto e că te saturi de display și îl faci așa. Îl activezi din nou și îți rămâne în același meniu în care l-ai lăsat. Asta e foarte tare, cu toate că se stinge. Și mai avem și Apple CarPlay, care nu este full screen, ai aici un meniu în plus, unde mai poți să selectezi tu câteva funcții. Asta e bine, dacă nu l-au făcut full screen, măcar să ai aici. Eu de obicei țin modurile de rulare aici, să văd în ce mod sunt. În rest, Apple CarPlay-ul merge bine, merge foarte bine, navigația la fel, nu am avut probleme de niciun fel. E totul clar, rezoluția e bună, culorile sunt ok, sistemul răspunde destul de bine. Eu merg așa pe Waze cu muzica. Doi. Gata. Și hai să arătăm și camerele acum. Camera frontală, camera spate pe care o poți curăța, oricum a plouat. Așa că nu văd de ce n-am putea să curățăm și noi camera puțin. Camerele laterale, se văd roțile. Și ce vedeți voi aici, da, sunt doar marginile mașinii. Panorama front, în comparație cu frontul normal. Și panorama rear, e aceeași cameră că o poți curăța cu rear, e un unghi mai wide. Camerele au rezoluție decentă, își fac treaba, au decupaje, simplu.
am avut toate tipurile de vreme. Literalmente toate tipurile de vreme. Acum 10 minute era soare. Acum 20 de minute ploua torențial. Acum avem un nor. Nu l-am prins pe cameră, dar am văzut cum s-a ridicat norul. Efectiv, a intrat norul în noi. Bun. Bentley Continental. Nu e niciun Continental, e Flying Spur. Spur înseamnă un fel de spirit, așa că și Rolls-Royce a avut Silver Spur. Ia uite, ce mișto. Deci mașina, chiar și în aceste condiții, este implacabilă. Nu o clintești, nu o miști. Stă pe trasă. Ia uite, s-a dus norul. Wow! Sunt curios dacă putem să-l prindem acum, să-l vedem cum se mișcă. Cam așa se vede norul care urcă. Foarte tare. Acum hai să mergem mai departe. Acum suntem pe sport. Există diferențe între GT Speed și asta. Modul sport nu e la fel de sportiv. Nu e la fel de directă, parcă. E o limuzină confortabilă, nu e făcută, dar nu e departe. Nu e departe deloc. Adică pentru cineva neavizat n-ar exista nicio diferență. Evacuarea e setată oarecum la fel, cu toate că motorul e cu totul altul. Însă tonalitatea e cumva în același plan. Așa e și la plug-in hybrid. Am mers cu un Flying Spur plug-in hybrid de curând. Tot cam pe acolo se aude. Într-adevăr, aici simți că ai 8 cilindri, ce-i drept. Auzi bărbălul ăla de V8. Frânele nu sunt la fel de directe, nefiind ceramice. Asta chiar o simți, mai ales pe un astfel de traseu. Dar tracțiunea la ieșire este. Fără doar și poate, este. Cu toate astea, să ai o astfel de limuzină de 2 tone 300 la gol, care să poată să facă ce face mașina asta pe aici, e impresionant. Chiar și pe modul sport, suspensia tot confortabilă rămâne, scaunele te țin, scaune similare cu cele din Speed, doar că sunt full piele. Cutia schimbă, am uitat să, nu știu dacă am zis de cutie, că schimbă bine pe GT Speed, pe asta schimbă un picuț, marginal mai lent, dar din nou, diferențele sunt aproape insesizabile. Și apuci să te distrezi cu ea pe aici fără nicio problemă. Linie discontinuă, putem să depășim și să ne continuăm drumul. E un deliciu. Se vede că nu e făcută mașina ca să, nu știu, te duci cu ea pe circuit sau să mergi tare pe astfel de drumuri, dar în limitele aderenței e foarte enjoyable așa. Chiar foarte enjoyable. Direcția se simte chiar aproape identic cu Speed-ul. E grea, dar nu foarte. Iar pe confort e ușoară, dar nu foarte. Poți să o înscrii pe trasă foarte ușor. Am impresia că schimbarea de direcție la Speed era un pic mai rapidă, pentru că aveam un ampantament ceva mai mic. Dar și aici avem direcție pe spate. Din punct de vedere mecanic, mașinile sunt aproape identice. Principala diferență este că aia are suspensia mai rigidă pe sport și are diferențialul ăla, care într-adevăr își făcea treaba la ieșirile astea din viraje. Pe când aici trebuie să aștepți așa un pic până când te lasă mașina să aplici toată puterea. Da, impresionant este că poți să mergi cu un ritm destul de rapid, destul de susținut pe drumul ăsta absolut fabulos, care se numește Transfăgărășan și care e al nostru. Bun, ajunserăm și în tunel. Ia, un pic de geam, un pic să auzim și noi, nu numai voi. Hai să vedem. Se auzea mai tare W12-le, dar ăsta are parcă un pic mai multă personalitate. Ia. În ceea ce privește răspunsul celor două motoare, ele sunt setate foarte similar.
au și un mic lag în cutie, dar după ce intră turbinele, indiferent de ce treaptă ești, mașina trage ca trenul. Simți diferența aia de putere și de cuplu. O simți doar dacă mergi toată ziua și testezi, cum facem noi. Deci o simți doar dacă mergi tare. Așa, la mers cotidian, să zicem așa, nu vei simți. Pentru că răspunsul e similar, cutia este similară și n-ai putea să simți zi de zi diferența între cele două motoare. Acum e alegerea ta ce cumperi, pentru că ele sunt amândouă fenomenale. Diferența de 0-100 o face probabil cuplu, nu puterea. Diferența de reprize, care oricum nu e foarte mare, o face puterea. Cutia văd că e similară, dar oricum o plăcere să mergi cu două Bentley-uri pe Transfăgărășan în 2 zile diferite. Chiar e uimitor. La tura asta, ce cascadă frumoasă, la tura asta o să rămâneți mai mult cu mine, să experimentăm mașina, pentru că chiar avem ce. Acum la coborâre se vede diferența de frâne. Initial bite-ul la speed era mult mai mare și atunci când apăsai pe pedală, ea era ceva mai tare atunci când apăsai hotărât. Dacă vrei să vii pe aici să conduci, poți să vii, dar fă o tură, 2 și după aia ia o pauză și uite-te la peisaj. Este absolut superb. Există riscul să vii, să mergi, să conduci, să dai 2-3 ture pe Transfăgărășan și să nu te bucuri de frumusețea peisajului. Și nu trebuie să-l vezi prin parbriz, trebuie să-l vezi cu ochii tăi. Să nu ai nicio sticlă. Bine, ochelarii nu se pun. Între tine și peisaj. Mai am mers pe sport și pe manual. Dar dacă o punem pe confort acum, avem mașini în față și o punem pe drive, mașina rămâne turată pentru că știe că e în frână de motor. Și rămâne pe la 3000 de ture, așa, în frână de motor, până când simte că nu mai are nevoie de frână de motor. Iar s-a pus ploaia, avem ploaie cu dinți, soare cu dinți, sau cum era aia? Soare cu dinți, da, e ploaie. Nu obosești să conduci bijuteria. Singurul lucru este că ai vrea să te bucuri tu mai mult de un drum mai liber și nu de traficul ăsta. Da, aia e. Transfăgărășanul în plin sezon. Și modul Bentley e setat într-adevăr undeva la mijloc, similar cu ceea ce găsești pe Speed. Cutia asta un pic mai sus, suspensia e undeva la mijloc, îți oferă un pic de ruliu, dar nu te zguduie pe denivelări, nu că pe sport te-ar zgudui foarte mult, dar pe sport într-adevăr simți ceva mai mult. Modul Bentley e modul în care pornește mașina și modul în care trebuie să lași mașina dacă nu vrei să-ți bați capul cu confort și cu sport. Că oricum el se și adaptează puțin în funcție de stilul de condus. Așa că îl recomand dacă nu știi cum să mergi, dacă nu știi dacă vrei să mergi tare sau dacă vrei să mergi încet. Acum la 50 la oră pe drumul ăsta, având și virajele, aș merge totuși în Bentley decât să merg în confort. Dacă ar fi drumul liber, clar, sportul se potrivește ceva mai bine. Nu pot, în schimb, să laud suficient de mult suspensia, care, la prima vedere, nu prea îți dă impresia că e pe perne de aer. Adică am condus o grămadă de mașini pe perne de aer, unde dacă dai într-o denivelare și simți imediat, într-o gropiță, o denivelare, simți imediat că e pe perne. La asta nu prea simți. Și nu știu dacă e de bine sau de rău. Eu zic că e de bine. Se simte un pic mai naturală. Și acum pe confort. Poziția la volan în ambele este o similară. Nu cred că stai mai sus sau mai jos într-una. Deși în GTC mi-am pus scaunul un pic mai jos. Aici mi l-am pus un pic mai sus. Vizibilitatea e și ea bună. Nu am nicio problemă cu vizibilitatea, nici măcar în spate. Cu toate astea, stâlpii ăștia sunt un pic groși. Adică mai e varianta în cazul în care
vrei să faci stânga și vine cineva din dreapta, mai ales dacă e motocicletă, să nu-l prea vezi. Dar nu e foarte rea situația. Ce am observat aici pe Transfăgărășan sunt multe mașini pe care scrie Tractări Auto. Deci dacă ai vreo problemă, ai cel puțin 4 mașini pe care scrie Tractări Auto și numere de telefon în cazul în care pățești ceva. Așa că puteți să stați fără griji, dacă vi se întâmplă ceva la mașini, vă tractează băieții fără nicio problemă. Acum, dintre cele două, care îmi place mie mai mult? Greu de zis. Dar dacă e să vorbim de strict configurațiile acestea două, și vă mai spun eu ce am mai condus din noua gardă. Deci am condus două V8-uri, un Flying Spur plug-in hybrid, o Bentayga plug-in hybrid, o Bentayga V8 long wheelbase și un Conti GT Speed. Nu vorbim de modele din generația trecută, vorbim de MSB-uri. Cred că tot un GTC Speed aș alege. Mi-a plăcut un pic mai mult evacuarea. Îmi place ideea asta de 12 cilindri în 2023. Mi-a plăcut că era decapotabilă și mi-a plăcut și culoarea. În schimb, interiorul și tapiseria mi-a plăcut mai mult aici, cu toate că avem scaunele din piele și nu cele parțial din piele care mi-au plăcut mai mult în partea cealaltă. Alt detaliu pe care l-am descoperit conducând mașina asta este că poți să schimbi turometrul pe stânga și vitezometru pe dreapta, așa cum am făcut eu. Poți să schimbi turometru și vitezometru între ele. E un ecran, pur și simplu te mută între ele. Asta dacă vrei turometru aici pe stânga sau dacă îl vrei pe dreapta. E frumos Transfăgărășanul. Măcar o dată pe an trebuie văzut, dacă aveți drum. Și dacă vreți să-l și conduceți, să fie liber, încercați noaptea. Ha. În pădurea cu alune aveau casă doi pitici și noi nu putem să trecem pentru că în față se uită lumea la urși. Da? Și dacă sare ursul pe noi, ce facem? La casco ce zicem? Cum s-a întâmplat accidentul? Noi, el mor. Uite ce frumos e puiul, mă. Uite puiul ce frumos e. Și mămica? Ce faci, mămico? Eu zic că aici este momentul potrivit să încheiem acest episod mirific. Da, Moș Martin este abonat la canalul Mașini cu Luci Popa. Ar trebui să vă abonați și voi. Avem o vară incendiară pregătită, cu mai mulți sau mai puțini ursuleți. Hai, v-am pupat din Bentley. Ciao! Mașini cu Luci Popa se încheie.